What? Bună ziua lume, sunt Radu și bun venit la un nou episod. Hai să văd dacă porni filmarea mereu, trebuie să fac asta. Și sunteți alături de Luca. prietenul lui Radu. Ah, ok. Dacă vreți să vă jucați cu mine, trebuie să mă băgați la prieten. Sunt... Da. Numele meu e ca și contul. Adică Usul, Tomus. Dar trebuie și să vă accept. Mori. Bun. Bă, am lag. Am ping-ul, dar scade. Eu filmez în 60 de FPS-uri și n-am lag. Da, îți lasă că mă scade. Dă-te încolo. Oh my god, mi-a dat unul cu sniper-ul. Ce sniper ăla, bă. Coace. Dacă te spawnezi și mori își dă... da, am uitat. Oh my god, cum a zburat ăsta, ai văzut? Eu eram. Ok. Dar ce frumos s-a văzut. Ok. Pentru mine nu prea e frumos când mor. Mi-au AVP Safari Mesh, uitați, skin-ul. Bine, Safari Mesh nu e câțiva cenți, dar da. Sau parcă e câțiva cenți. Nici nu știu. Radu, vezi că e la noi în bază 1. Da, n-am dat niciun kill. De ce nu mergeți apăs tab? Nu-i corect. Ok. Îmi iau un XL. Unde ești, bă? M-a luat cu pistolul, gata, am dă-te golo. Dă-te golo, nețin porc. Vezi că eu nu aici. Ce culoare ești? Verde. Eu sunt verde. Culoarea mea preferată, ce vrei. Eu sunt albastru. Ia, un shotgun peste față. Oi, bă. Da, și mi-a dat un pistol. Cum mi-a dat un pistol în freză? Așa, direct. Din ochi. L-am omorât cu SSG. Cu SSG. Bine, frate. Hai că începe, domne. Începe distracția. Bă, ai bomba? Da. Ok. Da, eu. Mă, mie-mi rămâne FPS-ul la 64. No ruschi. Nu e niciun rus aici. Luca, tu ce culoare ești? Ești albastru. Luca. Uite skin-ul, Luca. Pe dual baret? Da. Nasol, dar ok. Nasol. Da, bine, l-am câștigat la rank up, dar da. Atunci ai la skin pe dual baretas. Da, câți oameni vor skin. Auci. Vezi, bă, că sunt aici. Oh my god. Nu, vezi că vine. Luca, vezi să nu mori. Nu-i nimeni. Sigur? Sunt doi mid. Da, ce că nu-i nimeni, dar... Vezi că e acolo, dă-i... Nu mai aveam șanse. Să nu fac ca Ruschi. Gata, le-am dat mult la rus. Eu nu, din păcate. Ok, și să vă abonați neapărat la canalul lui. Da, să vă abonați, nu uitați să dați un like. Va face clipuri cu Jasco Stray, GTA... O grămadă de videouri pe zi. Da, bine, după școală, desigur. Da, adică cam pe la 1, 12, 1. De la 1, 2... de la 12 1. De la maxim de la 1 o să postez. Cel mai târziu e de la 1. Da. Bă, tot eu am bomba. Hai că vin cu tine. Eu am ceva cu Deagle-ul. Ok, am tras fix pe lângă. Ce nu bălău? Stai că mă uit pe tine unde ești, ok. Frate, mă sună Ediz. Sorry. Pe Skype sau pe ce te sună? Pe Skype.
Închide Skype-ul. Stai. De ce am dat how to play? Help me! Oh my god. Pierdem. Fac. Radu, închide Skype-ul. Nu, îmi dau pe don't distribute. Da. Dacă dau pe ăla, degeaba mai sună că nici nu mai îmi zice. Bun. Am bombă. Bă, am un skin. Da, Să faci în videoclipul ăsta să facem un trade-up. Să vadă oamenii cum se face trade-up. Nu, Vezi că tu fac ai un bomba videoclip. low. Fac un videoclip. Frate. What? Fac un De ce am videoclip atâta diferit. lag? Facem un videoclip diferit, dacă vrei să facem asta. Stai puțin. Nu știu din ce motiv, doar că am lag No, mult. frate, mi-a dat flash, nu! Am dita mai lag-ul. Dar de ce? Închide Skype-ul. Nu știu. L-am închis. Închide Steam-ul. Oi, de ce? Și mie mi s-a întâmplat la fel. Că mergeam 30 de FPS-uri. Mie merg cu 742. Atunci mergeam 30 de FPS-uri când era ăla pornit. Bun, ei am câștigat. Și fix atunci a fost plantată bomba. Luca. Bă, tot am dat mai lag-ul. Da, ciudat. Bă, dar măcar scazi. Hai, scade! Bă, frate, halo, calculator. Nu Te e de rog, la filmez calculator de... aici, fă mai puțină gălăgie. Luca, hai după mine. Eu ți-am zis. Nu pot! Ți-am zis Bă, să vii dar după dacă mine. nu pot, dacă nu pot să mă mișc. Frate. Bă, l-am văzut Hai, pe ăla acolo. bă. Hai că scade. 400, 449, 404, Bă, frate. 362, 322, 291. Las că Bă, tot e bine. posibil. Tot e bine. 204, așa, Uite-te pe... 100. Uite-te pe Agra. Uite-te pe Agra. Da, mă, mai sunt pe ea. Hai că îmi scade. Adică ciurcă FPS-urile. Nu, scad. Lagul. În fine. Ai, 132, 145. Bă, Bun. dar acum îmi cresc. What the fuck? Ok, cred că o să-mi iau bani. De ce? Că tot mori? Nu știu din ce motiv. Am dita mai lăgu. Da, nașpa. Uitați Hai. skin-ul pe scade. Bizon. Uitați-vă, bă, la skin-ul meu de pe AVP Wormgold. Frumos. Știi că eu am 175. desenat skin-ul ăla. Nesimț. Deci perfect la fel. Perfect. Ok, hai că-mi scade. Hai, nu contează. Mamă, ce m-a speriat asta. Bine, puțin contează. Frate. Duba, uite cum îl cheamă pe ăla. Bă, Duba bă, Buba. bă, imediat mor. Sunt la HP. Bă, ai văzut cum îl cheamă pe ăla? Duba Buba. Duba Buba. Dacă avea Huba, era perfect. Huba Duba, Buba. Duba. Huba Duba, bă. Mă uit la ei în bază după oameni. Pe Bun. chistole. Hop. Nici nimic cu skin. Uită-te în spate, Radule. Serios. Good job. Good. Băi, Radu, imposibil. Am pingul mai miculuț. Da, și Radu, uite ce skin mi-a picat. Ia. Un Boreal Forest. Boreal Forest. Pe 250. Facem trade-up. Da, Vrea- parcă l-aș vrea. Păi Haide. facem trade-up. Tu îmi dai ce... What, ce hacker? Meci de AVP. Ой, ВХ, блядь, найс. Ne simt porc. Worm God. Uitați.
Asta e skin-ul meu de AVP, nu. Asta e skin-ul meu de AVP, bă. Da. Deci mie mi urcă pingul și îmi scade. Șmecher. Acum mi-a rămas la 70. Da, nu-i prea bine să mergi pe aici cu AVP-ul, adică... Mai bine stai cu pistolul. Shift, măi. Ne. Te auzi de la o poștă, ce vrei? Ăla are 17 ping. Ne. Nu, în sfârșit mi-a scăzut și mie de 70. 68. Înainte eram cu 30. Chiar cu 5. Haideți odată. Go, man! Go! You're dead. What? Habar n-am. Mă, 74, 72. Asta o să moră. Am. Și dacă vreți, Da, vă zic contul lui de Skype. Cine are Skype? Nu. Nu încă. Bă, din nou mi-a urcat dita mai pingul. Șmecher. Uitați skin-ul pe M249, e un fel de cameleon, dar mai deloc. E un fel de piele de cameleon. Nu înțeleg, am 433 și merge ca lumea. Pe Jocul. știu. Toată lumea știe că Eu 403 mă. șopii. Luca, de ce ai plecat? Vin cu cuțitul la tine. Vin cu viteza cuțitului la tine. Asta sună ca am ciudat, vin cu viteza cuțitului. Fugi! Ok, mai bine plec. Vin cu viteza cuțitului la tine. Stai, hai că-mi scade. Treci tu acolo. Eu nu-mi permit. Da. Da. Vezi că și el are Worm God. A, te-a luat. Frate, Bă, Alex are Battlefield Bad Companion 2 sau ceva în gen. Fine. Și vă zic o chestie. Dacă nu știi cine e Alex, e prietenul care m-a învățat să fac OBS-ul. Ok. Dacă vă cea mea vi se pare ciudată, e de la Skype. Da. De la Discord, bă. Pardon, de la Discord. Dar nu înțeleg o chestie. Cum n-ai lui să aude vocea ca în realitate și la mine nu? Cui? Nu ți se aude vocea ca în realitate. Da, știu, pentru că eu Bine. vorbesc mai ca în realitate, nu știu. Mamă, Bugea. frate, ăsta e foarte bun. Agrafa e foarte bună. Bă, sunt înaintea ta. Ai mărit de mai multe ori decât mine. Da, Sunt știu. mândru de asta. Și eu, cred. Radu, vrei să facem trade up? Eu îți dau skin-ul ăla pe pistol și tu mi-l dai de pe Glock. De pe Glock? Da. Dacă tu vrei de pe Glock? Și îți mai dau și alte skin-uri, că mai am. Frate, am vrut să trag am vrut să trag în altul. Stai că mă uit pe tine. Unde ești, acolo ești. Dar de ce nu pot să-ți văd kill-urile și asist-urile? Poți să-ți văd... n-ai dat Pentru că kill-uri. n-am. Ai 5 dead-uri, frate. Tu ai 7, frate. Frate. Ăștia sunt aici. Mor tu nația ta. Bă, cu Nova-ul, mă, ce demodat e. Are polar mesh. Stai să văd cât timp am filmat. Da, nici nu știu, dar nu contează. Dar e ceva. Nu-mi scrie. În fine. Trebuia. Luca, unde ești? Ești încolo. Hop, mamă. Ce frumos a fost. N-ai murit, ești acolo.
Квиты, блядь. Help! Bă, frate. m-a secat de m-a secat. E cât o viață mai pa. Patru. Dar și eu am tras în el, de ce nu mi-a dat asist? Pentru că eu am dat direct în cap. Da, ba nu, ai tras mai mult în el. Dar și eu. Clar că mă omoară, băi, la cât o viață mai O, aveam. frate, era unul acolo. Ce-a fost asta? Nu m-a întrebat, nici eu nu știu. Bă, Agra ăla are 17 kg-uri. Eu de-abia am 2. Am 2 măcar, da, am 2, nu știu cum da. Și că nu știai dacă ai 2. Nu știu. Ăsta e skin-ul de pe Radu. UMP 45, da. Stai că vreau să ți-l văd. Am dat un decoy în preză. Go B. Bă, nu fi agresiv. Mai e 99. Bă, imediat, deci eu mor dacă îmi dai un... Ai, fuck. Nu mori, mă duc cu caporalul Nu, pe mine. Eu am zis să nu te duci. Da, nu știam că e fix acolo și că îmi dă un head așa din neîntâmplare cu un FAMAS, care cred că nici n-avea skin. Calculator, te rog, nu mai fă zgomot. Ăsta e primul meu video mai lung. Ok. Decât o oră. Nu-i de o oră, bă. Ok. Da, nu. Hai, frate. Уже надо. Блять. Oh, fuck. Luca mai e singur în viață. Nu fi supresii. Une. Da. Măcar am făcut mai multe kill-uri decât tine, ce să zic. Eu nici n-am făcut kill-uri. Păi da, de-aia zic că am mai multe. Bun. Apropo, oamenii care îl urmăresc pe Răducu, pardon, pe Tomus, să știe că el n-are niciun abonat. O, nesimport mai Ba ești. da, am, pe tine. Așa, numai eu sunt abonat. Dar vă rog frumos, abonați-vă ca să mă promoveze ăsta. Da. Că și eu am avut un canal. Și încă îl mai ai. Și bă, deșteptului pești. Ia cât de mai ai 85 viață. Eu zic să nu te duci. M-aș acasă. Salut, Luca. Aleluia! Da. Ce fraier Nu vreau ești, să sar pe domne. el. Vezi că e acolo. Oh, frate, s-a pus și acolo, în spate. Сука. Завались ты уже нахуй. Ai bomba? N-ai bomba. Aba da, ai bomba. Dai. Bun. Oh, frate. Bă, sunt pe locul 3, bă. Go Mai B. numai ăsta viu. It's in B. In B. Shit up. Ce nu, you noob. Da. You're a fucking noob. Ce bă, stai noob. Apropo, abonaților. Sau... Adică doar tu. Adică oamenilor care ar fi cam imposibil să vă uitați la acest clip, să-l găsiți, vă rog frumos, când o să cumva și o să postez clipuri, vă rog E frumos foarte să vă simplu abonați. să postezi niște clipuri. O să o învăț de la Rad, de la Tomus. Poți să zici și numele pentru că m-am prezentat. Ok, pe Radu. Nu știam că te-ai prezentat. N-ai văzut primul meu video. Ce? M-am 12 la viață, dar nu prea am auzit nimic din video. Ah, ok. Eu am vorbit, Uite. da. Uite bă ce Bă, are. e unul în spate. M-a omorât Duba. Bă, Duda ăsta m-a omorât Duda Buba. Dar și în mine a tras.
Duba Buba. Bă, m-a omorât. You noob, Duba Buba. You're a fucking noob. You're a noob. You know Duba Buba. Da, cum sună. Duba buba. Pe care bă, dau pe tine. Fără supărare. Stai că pe tine nu te spăr. Sper să moară Duba Buba. Îl omor? Nu, că îmi dă... Da. Îți dă bani și nasol de tine. Îmi dă bani. Îmi dă bani. Ah, cineva și-a pus un graffiti. Hai că-mi pus și un graffiti. Bă, Vezi frate, că dacă nu m-ar omorâ cineva. Bă, frate, Dacă- n-am voie să-mi pun un... N-am voie să-mi pun și eu un graffiti. Facem trade-up de graffiti. Bine. Oh, Mamă, nice! frate, cum l-a rupt. L-a eliminat. L-a eliminat. Am probleme cu vocabularul. A, da, să văd că ok. Radu nu știe să vorbească. Oh, Ba doamne, da, bă. știu să vorbesc. Bum! Ai văzut ce fain s-a văzut bomba? A, băi, ce miculul și păpuț. Am bomba. Am un Cine C4. are bomba? Radu are bomba. Vreau să văd dacă mai am grafitul. Radu, să vezi ce grafiti mi-a picat. Yeah. Uite, o să-l fac aici. Stai puțin. Uite, fii atent. Uite, al meu seamănă cu al tău, uite. Oh, câte mai ai? Atât. Eu mai am 12. Eu mai am 45. Ho. Bă, că nu prea ți-ai folosit din ele. Ba da. Te-ai folosit numai 5. Da, dar totuși, tot le-am folosit. Ok, pe ăla nici nu l-am văzut. Dar acum ai mort. N-am crezut că cineva te va lua vreodată cu armă din aia. Am pus bomba fix ca să-l momesc. Eu moară pe Băi, toți. știi câte kill-uri era acum Agrafa? Agra, adică. Știi câte? 22 de kill-uri. Și Duba Buba are 17. AWP zabrał. 16. 17 are. 16, bă. În fine. Și are 8 deaduri. Și 2 Блядь, asisturi. taki skafon уже. Și 2 asist. Bă, eu stau bine unde stau. Adică, unde? Stai că mă uit pe tine. A, da. Dacă e să înșoară, mor. Bum. Duba Buba e chiar nesimt porc. Aha. Copii, să nu vorbiți așa, ca să vă bate mama la cur. De nu vă vine să credeți. Serios, ce vorbeai? Păi da, sunt un Din păcate n-am schimb, adică într-un fel din fericire n-am schimb pe NG. Cui ar trebui? Bum, Radule, hai. Nice. Cum s-a auzit, ai văzut? Ai auzit? Brum. Bă, Te-am nimerit? nu, de era. Păi asta a fost și intenția. Dar mi-am luat neglefu, care nu-i prea bun de distanță. I can see you, I can shoot you, I can kill you. M-am 13 viață. Păi am omorât 2 oameni foarte ușor. Be clear. Bomba, dacă e bomba în B, oamenii vin prin tunel. Da. Ba nu. Unde ești? A, bomba e deja plantată. Bă, Bravo, for most elimination. dar nu știu cum naiba am putut să-i dau cu chestia asta. Cu chestia asta? Cu deagle-ul. A. Cu digelul. Nu, bă, cu digelul, mă. Cu digeratul. Cineva a făcut un graffiti pe jos. Și într-un fel se pișat. potrivește. S-a pișat cu graffiti. Serios, Luca. Păi da, Stai că Băi, pun un graffiti peste aia de la... O să acopăr au. Sau săgeata de la el.
блядь. Hai, Luca. E acolo, e acolo. Oh, frate, m-am uitat la tine să te aștept. Adică De te-am ce nu așteptat. te uiți la mine că sunt frumos? Nu, dar te așteptam. E bine să faci să nu mă mai aștept, da? Ok. Stai că le-am pe ăsta pe la spate. Ui, cam toată echipa. Radu am 11 kill-uri. Sunt pe locul 3 din nou. Eu câte am? 0, 1. Ah, îmi ciga 0. Ce-ai făcut Paladins? Nu. Nu? Radu, va trebui să faci și live-uri. N-a lasă live-urile. Da. Se schimbă echipele. Mă, imposibil, am câștigat de 9 ori. Noi am câștigat de 9 ori. Da, Cam greu de crezut, dar Da. ok. Deșert. Bun. Îmi iau Go 5-7 ori B, go B, go Ăsta B. e skin-ul meu pe 5-7. Radu, Da. vrei să facem trade-up pe ăsta? Pe SPS-ul tău. E 5-7. Nu, pe SPS-ul tău. Ăsta, bă. Ce? Da, 5-7 nu. Nu 5-7, nu, USP. Ah, da, ok. А чё с тобой никто не пошел-то, блядь? Îmi place, mereu am Și care, și ce îmi dai? Păi un skin ceva. Bă, l-am luat prin zid. Ah, frate. Oh, frate. Good job, fucking noob. Как щита отлично. Ok, câți bani ai? 1700. Radu, Da. unde ești? În eu stai trec. Uite, stai, ia. Am stai trec. Ți-am aruncat chistol. Facem stai trade trec. pe ăla. Ia, Fine. cum arată? Ba, Oreal Forest. Ba, ok. Bun. Ia. Și ăsta e fără Ia. level. Я лонг выбежал. În plus ăsta e mult mai rapid decât ăla. Și dă du. E be. Am 102 kill-uri cu arma asta. Serios? Da. Doamne, am putut și eu să stau că acolo. Nu? Это такие совы, я и рот ебал, блядь. И это вообще, ну, один килл, блядь, хуеет. Oh, bravo. Mă duc rush pe ei. Du-te. Mă duc. Du-te! Are Da, wallhack Până m-am dus. Are oricum wallhack. Nu are, pentru că m-a văzut când m-am dus din stânga în dreapta. Ah. Он с ВП. Nu, atunci nu are wallhack. Hai că e 1v1. Stopit. Hai, frate. Don't be a knob. Left. Right. Uite-l. Defuse the bomb. Ебал, блядь. You fuck. Defuse it. Defuse it. Defuzează. Cum sună? Да, так это Bun. в Steam Da. играет. Yeah! Oh, good job, my friends. Good. Thumbs up. Bum. Да ладно. Ah, Nu uitați să de pe- dați și voi un like. Приколаж, Din да? greșeală mi-am dropat USP-ul. Да у меня ничего нет. Îl iau eu. Ну, спасибо. Мне мучить Nu, mi-l надо. iau eu. Îmi iau augu. Gata. Eu l-am luat. Radu. Bă, bine, ia, dar nu mă mai lovi. Ține-l. E al tău. Oh, mai Ai lovi de plătit. Oh, frate, sună telefonul. BRB. Ok. Da. Шот там. А второй лоуч Бина. пидор. Че, нижний темки 20 такой, пидор. Хорош.
Ok, am revenit. Fac un telefon. Scuzați pentru... Б, на Б. Ok. Scuzați pentru BRB-ul meu. Auzi? Bă, măcar l-am omor pe cineva nou scope. Da. Din nou 1v1. Tot cu Arga. Și Arga va muri. Ba nu. Arga are 22 de kill-uri. Haide Arga, good job acum Arga, 7. good job. Arga are 29. Ну, спасибо. Oricum, Radu, vezi că facem trade-up, da? Mhm. Uitați, am Boreal Forest. Și eu la fel. Nu, pe M4A1S. Da, și eu la fel. Da, șmecher, hai. Și pe ăsta, și pe pistol. Cine vrea să facă trade-up cu mine cu un cuțit, vă dau un skin de pistol. E o afacere foarte bună, nu? Da, e foarte bună. Нихуя, блядь, Fuck that. Nu știi cum să sar pe ăsta. O, frate. Ok, Stay crouch. da. Am trecut. Da. Pe tine te-am lăsat acolo. Ha, ha, ha. Îmi iau un defuse kit, îmi iau un diffuse kit. Oh! Pain. Bă, mi-am aruncat pistolul. Ia-ți pistolul meu. Yay! Ăsta vrea să vină. You fucked up. După skin-uri eu sunt un vânător foarte bun. De skin-uri. Шорт один прыгает. Sunt pregătit să sparg tot ce văd. O să mă... Shift. Шорт. Бля. AVP ist. E AVP ist. Это свои. E un AVP ist. Да ёбаный в рот. La eu, da. Блять, один хп. Watch me рядом whip. везунчик. Watch me, nana. Nu mai e. Oh! M-a omorât ovaș! Man! Îi dau kick. Îi lui ovaș. Că m-a omorât. Хорош. Ovaș. You fucked up. No. No, frate. Man, what the fuck? Это девочка. Bă, m-a omorât! Da. Oh, she's girl. Îl omor și eu, da? О, блядь. You fucked up. Arabaș. Охуеть. Я понял, он садится, плейн ставит. я смотрю. Oricum sunt mai tare decât el. Ну, хуй, Да. бля, я Ia, încă mai filmezi? Понял. Da. Deja am такой uitat. хуя разбывал. Такая же хуйня в Тёмске, когда шартачили. Serios. Да. Ok. Блядь, ещё Oh, uite, A încă... plecat Răzvan. ходишь, Ăla-i pe ăsta, e Radule. Я че? Да, и там тут голова торчит. Stai să văd. он садится, ты запоминаешь. Ну, лам. Бля, слышь, Dacă îl câștigi, să mi-l dai mie. De ce? Uai, fucked up. Că mie îmi place. На шарпы походу что-то есть. Oh. на Oh, am făcut 2 kill-uri. плент. Nici n-am văzut. Am tras în același timp cu el și el m-a omorât pe mine. Ciudat. Bă, avem un AFK. Serios? Da. Îi dau Ăla, kick. ovaș. Îi dau kick. Блядь, вот я даун. Gata. Dai tu kick. Блядь, Окей. чё он стоит? Call vote, kick players, Ovaș. ovaș. Kick. Vot yes. Тикать, блядь. Că așa avem și un bot. Vot yes. Yes. Вот, сука. Vot yes, man. Vot yes. Frate. Fuck. Oh, frate. Uite, pentru că Dacă- acum era AFK, noi am pierdut. Давай. Da. Deci dacă și acum e AFK, îi pot băga un decoy în cap. Da, e AFK. Băi, am băgat un decoy în
cap. Ar vrea să-l omor, dar nu vreau să-mi iau kick. Na. Sticker, da. Dar dacă omori o persoană, ți-ai kick. Sau dacă dai damage ca și cât ai omorât o persoană. Haide. Aha, hai. Ha? Shift. La ce shift-uri bași tu, o adă-te încolo. Am plecat. Da. Recornul ăla, hai că-s pe tine. Du-te pe la ei prin vezi că ia. Cuțit, mă, cuțit. Mergi, că n-are cum să fie ceva în bază, sunt toți trei acolo. Du-te, uite-te pe acolo, nu-i nimeni, du-te. Du-te pe short. Pe unde? Ai venit, pe short. Ah. Pe short, nu pe long. Da. Ok. Să închis clip video când... Termină meciul. Da. Mi-am luat What the auto fuck? Nu, de ce să mă chicheze pe mine? Numai unul a vrut să te chicheze. 3 kg, blядь. Da, adică cine a votat. Da. În rest, eu nu. Bă, frate, am o zi proastă, you know something. I have a bad day. What you have with me? Oh, bă, acum naiba am tot dă numai în cap. Când îți vine Radu telefonul? Îl am. Nu, tu, vorbeam cu Radu. Ah. Bă, pe frate îl cheamă Radu, dar Radu tot îl confundă cu Radu. Da, știu. Du-te short, Radu. Acum. Data asta te nu, short. Nu ca data trecută. Hai, du-te, bă. Du șamaș. Du ceamaș. Ceamaș în pihamaș. Mamă, ce m-a speriat. Defuse, Zaban, defuse. Ну как так? Pleacă, salvează-te. Nu, Nice. Хорош. nu. Puțin mai înainte trebuia să te bagi. Da, dar era omul ăla acolo și dacă nu-l omoram, Da. Totuși ai murit mai salvator. da, sunt mai fericit. Radu, Da. vezi că fac trade-up. Nu tu. Ah, ok. Mereu confundăm. Ne confundăm, frați. Cum naiba de hacker? А, это клон. Hackerul puțit. Du-te, bă. Câte kill-uri ai? 100 și ceva? Eu? Da. Uh, Pe armă. 102. 2? Блядь, Ok. еще один на пункту стоит. Du-te, bă. Carcă și du-te. Bomba nu e acolo. Один на пункту. Bomba e pe la... Лонг идет. Там Ok, еще один. Unimor. Good job. Bă, să fi văzut cum l-a luat pe ăla. Gata, deci eu nu mai duc în viața mea pe mid. Mi-am luat armă și m-am dus. Radu, vezi că fac trade-up cu Radu. Nu poți. Ba da. Nu poți. De ce nu? Nu te lasă Steam-ul, nu poți. Cum? Nu l-am făcut cu Edis. Nu poți. Când ai făcut cu Edith? Ieri. Când n-a primit nimic, nu-i așa? Nu. Păi vezi că n-a primit? De ce? На самом деле тоже пиздато играть, но получается Да. это De ce nu pot? E o problemă cu Steam-ul. Poftim? E o problemă cu Steam-ul. Îl ștergem și îl reinstalăm. Nu are de-a face cu asta nimic, Luca. Nu poți. Ok, Gata. bine, taci acum. Nu poți, ce înțelegi? Taci acum că Radu filmează. Oh, mi-am luat head. Ce filmează pe Skype? Nu pe Skype. Ești pe Skype cu el. Nu, pe Discord. Filmează care canal de YouTube, bă. Mă cheamă Tomus. Ну всё, Ce-aș făcut? Ba nu. Ba da, nu filmezi când ești cu cineva pe voice chat. Ba da, de ce nu? Tocmai de aia.
Dacă tu nu vrei să taci. Păi nu, dacă el ținea să satisfacă problema lui, nu i-am dat. Taci. Ok, bun, ha. Pierdem încă 2 runde și Stai un pic câștigăm. dacă filmează. Da, Ok. încă filmează. Până abia o să vreau să văd clipul. Блядь, ну я могу дроп дать. Da, nici măcar nu știu cât am filmat. Cred că o să dureze ceva să se uploadeze. Din păcate. Ia, vezi, durează o oră. Nu durează mult. Adică am un net de 500 de mega pe secundă, ce vrei? Oh, frate. Bă, ce headshot! Вот сука. Oh, frate, ai dat Bă, un ce head. mai epic headshot. Șmecher. Mă, a dat flash-ul pe aia, am tras ca deșteptul. Dar am zis să-i dau headshot. Da, șmecher. Da, mă, bă, s-au omorât 2. Da, am vrut să trag în el, dar n-am mai avut timp. Unde-i? E sus. E la ei în bază. A. Bun. Bă, vreau skin-ul ăsta, când se repară problema cu Steam-ul, să mi-l dai. Dar nu l-am eu. Ah, ok, da, nu e al tău. 5 хп. С бокса у него авик. Dar tu ai skin pe M4A4. Nu. Ah. Luca, să vorbești cu Alecu să vorbească cu Dani despre parolă mai repede. Pentru că deja e prea mult. Блин, забыл чекалаж. Da. М-ку возьмешь? Că el uită să ne zică înapoi ce află. Dar când mergem în București, Nu bă? mergem cu Alecu, poate nu în București. Где мой авик? Vedem noi. Bă, de când, Timp dacă tot. Are timp să de când are famosul Brush Fire? Nu de mult. Eu nici n-am Întotdeauna. încercat. Nici n-am încercat, de-aia nici nu știam. Ну 11 это. Doar cum e nasol ăla. Da, Nu te ajută mai deloc. Коробка. știu. Б. Ой, эй, да? Deja au murit 2 oameni. Da. И цель. Unul de la noi, unul de la ei. 2 de la noi. Коробка один идет. A, Коробка. da, 2 de la noi și unul de la ei. Шорт, шорт, шорт. Сзади, блядь, middle. 2 de la ei. Au. Да, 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 на шорт. 3 de la ei. Шорт. Ceva. Uite-l, Bă, uite-l. 4 de la ei. Hai. Mi-a dat headshot. Hai că le-a prin spate. Hai că le-a... Go. Nu, dai cu pistolul. Good job. N-are timp. You... Блядь, да как я не попал? Вот, блядь, я сидел. Avea timp dacă avea disfill. Da, bă, frate, avea timp. Știu că avea timp dacă avea difuz, dar că ăsta nu știe nimic. Păi Da, are diffuz. era unul balou. Încă Mi-am pus mai e. graffiti-ul acolo. Cine a fost ăla? Bă, ăla e pe primul loc. Ăla de pe al doilea loc. Buba, ăla a fost. Ok, ăla de pe al doilea loc, știi câte kill-uri are? Ah. 38. Și ăla de pe primul loc are 37. Bă. Cum? Da, stai că are mai puține deaduri. Sau mai multe asisturi. Блядь. В боксу один. Nu. Mai... Are mai multe deaduri ăla de pe locul 2. Da, și de aia. Gata, hai. Куда идти-то? Nu înțeleg chestia asta. Охуеть! Bă, i-am prins pe ea acolo. Am Te-o prind murit. și pe tine. Da. Go. Oh. Am câștigat! Mamă, jumătate. Am făcut rank up. Bravo, Luca, ți-a dat un Pepe Bijon. I-a dat, la unul i-a dat un graffiti Graffiti. cu Half-Life. Da, și al treia cu un pistol. Da, șmecher. Am crezut că e chiar un skin de pistol ăla. Da, și eu. Hai, închide filmarea. Ok, ne vedem în episodul următor, papa.